Deci salutare, toată lumea, sunt eu, Isida, și astăzi vă prezint un minunat bug. Deci, după cum vedeți, nu am Elytra în inventar, dar acest minunat caracter se comportă ca și cum aș avea o Elytra. După cum vedeți, 0 Elytra. E un bug. Elytra nu nimic. Dacă ar fi să se scoate, nu o pun acum că s-ar putea să se strice bug-ul. Dar, da, stai să mă scot după... n-am văzut că se duce viața. Deci chiar n-am văzut. Se pare că nu merge să mănânc. Dar... Wow, o să mor. Oh, nu. Da, și după cum vedeți, de fapt, acum o să vedeți, eu în not, ca și cum aș avea moduri, dar eu nu am moduri. Uitați, options, nimic. E Minecraft normal, nu e Forge, nu nimic. E Minecraft normal, e bug, toate cele. Nu vreau să mai iau foarte mult damage. Slash spawn point. Atât. Hai să ne punem Elytra. Da, uite, tot la fel se comportă. Stați. Peaceful. Atât. Chiar nu vreau să mor. Deci, uitați cum se comportă cu Elytra. Uite, exact așa se comportă cu Elytra și așa se comportă fără Elytra. Ce diferență este? Niciuna. Wow. Ok. Revin. Ok, deci sper că v-a plăcut acest minunat video. Nu a fost modat sau ceva. Nu a fost nu a fost editat, nu nimic. A fost exact cum am făcut. Ați văzut și voi, nu era nicio diferență. Și sper că v-a plăcut și nu uitați să dați un like pentru acest minunat bug pe care nimeni nu l-a făcut. Deci e cel mai original bug din istorie. Și da, bye bye. Trebuie neapărat să-mi pun pe un buton să pun stop la filmare. Pa, pa!